Bună ziua, frumoși mei pești! Bine ați venit, dragii mei! Astăzi facem etalarea pentru luna ianuarie 2025, valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în pești. Și, bineînțeles, etalare generală, unde vă voi lăsa minutul exact pentru fiecare categorie despre care vom vorbi, pentru că vorbim despre de toate. Înainte să trecem la treabă, vreau să vă urez sărbători fericite, un an nou minunat, să petreceți frumos sfârșitul anului 2024 lângă cei dragi, și de Crăciun și de Revelion, bineînțeles. Și să dea Domnul să aveți un an în care să vi se îndeplinească toate dorințele. Eu doresc pentru toată lumea, pentru toată umanitatea, tot ce îmi doresc pentru mine, îmi doresc și pentru voi. Începem să vedem cu acest oracol un mesaj care să ne arate aspectul general al lunii ianuarie pentru voi sau energia lunii, dacă vreți. Hai să vedem, lăsăm să iasă singură cartea, să vedem dacă vrea să iasă repede. Care este aspectul general al lunii ianuarie pentru pești? Să vedem, nu vrea, rezistă, nu vrea să iasă. Ok, a sărit. Avem pierderea puterii. Am mai văzut acest mesaj la voi în alte etalări. Pierderea puterii se referă la poate că te vei simți impotent, nu impotent din punct de vedere fizic, nu ne referim la asta, ci ne referim la faptul că nu vei putea sau nu te vei simți tu în stare să faci ceva. Te vei face micuț, îmi vine să spun aici. Avem o persoană care stă ca și cum într-o bulă, într-un glob, într-un... Da. Hai să vedem la ce se referă, pentru că n-aș spune că este... Wow, avem împăratul. Și avem 8-ul de cupe. Avem o figură de autoritate care te face să te simți mic. Îți pierzi puterea în fața autorității sau în fața unei persoane care se comportă autoritar cu tine. Poate fi un tată. Dacă sunteți tineri, aici vorbim despre faptul că nu te lasă să fii tu, nu te lasă să te desfășori, nu-ți dă voie să... îți pune foarte multe limite, e o persoană foarte strictă și aici 8 de cupe ne arată faptul că ți se spune într-un fel sau altul în această lună cum te vei simți foarte impotent să rezolvi sau să faci, să ajungi la un consens cu această persoană. Cel mai bine pentru tine este să părăsești această locație. Vorbim despre cineva autoritar. Ori este, n-aș spune neapărat că e violență aici fizică, dar cel puțin te umilește, pentru că violență verbală, da, pentru că nimeni nu se simte mic și nimeni nu se simte încolțit de cineva dacă nu este agresiv verbal. Și vedem că aspectul general al lunii se referă la acest aspect, la lucrul ăsta, da? Și ți se spune du-te. Du-te chiar dacă poate îți este frică. Dragii mei, eu am flashback-uri cu voi aici. Eu am mai văzut asta cu du-te la voi și data trecută când am făcut etalarea pentru voi și penultima oară. Sau într-unul dintre shorturile pe care le-am făcut. Ți se spune în continuare să pleci, să părăsești această situație, pentru că din ce în ce te face mai mic, te umilește mai mult, te simți mai constrâns din ce în ce. E ca și cum ți se cere, domne, bagă-ți mințile în cap, pește, disciplinează-te odată, pune mâna aici și vezi ce situație și ce persoană, ce eveniment din viața ta te face să te faci așa mic cât un purice. Pentru că tu nu ești absolut deloc satisfăcut cu situația asta. Nu te simți bine să te faci mic. Nu te simți bine să te vezi constrâns. Nu te simți bine să vezi că nu ai un cuvânt de spus în fața acestei autorități. Da. Hai să vedem energia ta. Foarte interesant aspectul lunii.
Energia ta 9 de cupe. Aspectul lunii este unul de insatisfacție și de făcut mic și energia ta este una de o energie cu autostimă foarte bună. E foarte contradictoriu aici. Hai să vedem. Pași de monede și lumea. Acum, unii dintre voi, energia voastră este una bună. Îmi vine să spun că este una echilibrată. În ciuda a ceea ce se întâmplă în exteriorul tău, în ciuda faptului că există o situație sau o figură de autoritate care te pune la zid, ori tu te-ai obișnuit să trăiești așa, sau ți-ai antrenat energia, îmi vine să spun, încet ți-ai antrenat energia să fii, să-ți găsești satisfacție în lucruri mărunte și cumva asta te ajută să trăiești în interiorul tău, în oul tău aici. Chiar dacă poate n-ai putere în fața acestei persoane, putere de ripostare mă refer, tu nu crezi că ți-ai pierdut puterea în ceea ce privește energia ta. E doar pierderea puterii în fața acestei persoane, când implică această persoană. Dar nu în ceea ce te privește. În ceea ce te privește te văd foarte bine chiar. Energia ta este una de... E ca și cum îmi intră pe aici și mi iese pe aici și știu că n-am cu cine să ajung la niciun pact aici cu împăratul ăsta și prefer să-l ignor. Cred că este ignorarea atitudinii acestei persoane mai repede decât să... Această persoană încearcă să te facă mic. Poate tu arăți că te face mic sau nu, pentru că știi că n-ai cu cine, dacă e violent verbal. Dar în același timp, tu în sufletul tău ești ok, e ca și cum nu mă afectează, emoțional nu mă afectează persoana asta, nu-ți strică feng shui-ul, îmi vine să zic. Interesant. Poate copilul îți dă putere, pentru unii dintre voi e posibil un copil sau o persoană tânără, un prieten, să îți dea putere energetică. Te încarci de la altă persoană. Ăsta te descarcă de energie, te pune la pământ, te pune la zid și nu poți să ripostezi în fața lui și cealaltă persoană îți dă alinare, te încarcă într-un mod pozitiv. Poate fi și asta. Hai să vedem iubirea pentru cei care aveți o relație. Să vedem Rege de bâte. Regele de bâte este reprezentantul șarmantului, dar aici vorbim despre relații de cuplu, despre cei care deja aveți o relație. Poate aveți de-a face cu o persoană într-o zodie de foc, berbec, leu sau săgetător. O persoană care e magnetică, puternică, e așa o persoană care te inspiră să-l urmezi într-un fel sau altul, regele de bâte. E un partener interesant, e un macho alfa, dacă vrei. Hai să vedem ce cu această persoană. Rege de cupe, numai rege aici, și as de bâte. O nouă etapă în relația voastră. Mai mult foc, mai mult patimă, mai multă emoție, mai mult chef, îmi vine să spun. Poate fi o împăcare, dacă ați fost supărați, certați sau, nu știu, s-a întâmplat ceva în relația voastră, vedem un nou început, o nouă
etapă, o nouă oportunitate care vă dați aici. Pentru că există iubire și există atracție între voi. Există mult foc și mult jar. Da, aveți chef să începeți din nou sau să dați o altă oportunitate acestei relații. E interesant. Pot fi discuții mai multe sau poate de ce nu ar trebui să fie discuții mai multe în această perioadă către ceea ce aveți nevoie să trăiți din nou în relația voastră. Poate fi și asta. Unii dintre voi poate plecați, vă mutați în altă casă, plecați, nu știu, vindeți casa sau apartamentul sau vă cumpărați prima casă acum. E o nouă etapă aici. Hai să vedem un sfat sau un alt mesaj pentru voi. Meriți zahăr, nu sare. Dacă, aici vedem că dacă vorbim de o împăcare, vedem că dați o oportunitate acestei relații, vă împăcați, pentru că încă există multă atracție, magnetism și așa mai departe. Și aici e ca și cum vi se spune să puneți mult mai mult accent pe a fi, dacă tot vă mai dați o oportunitate, să existe mult mai mult dulceață în relația voastră, mai mult zahăr. Faceți un caramel. Da, cam asta e. Foarte frumos. Hai să vedem pentru cei singuri care este atmosfera din punct de vedere sentimental în luna ianuarie. Pentru peștii singuri. Ok. 8 de bâte, multă comunicare, comunicare la distanță poate să fie, pe internet poate să fie, o nouă vibrație pentru unii dintre voi, mai mult chef de socializare. Sunteți foarte vorbăreți. Marele preot. Wow, discuții despre compromis. Și 2 de spade. Eu aș spune că peștele în această perioadă, în această lună ianuarie, poate avea foarte multe conversații și contacte, socializare, poate să vorbească într-un mod foarte deschis despre compromis, poate să se deschidă, dar vorbim se deschide din punct de vedere al vorbirii, al comunicării. Nu ți este greu să vorbești despre compromis, nu ți este greu să spui, da, domne, vreau și o familie, vreau și eu să am copii, vreau și eu, nu știu, da. Dar e doar vorbă, îmi vine să spun, pentru că aici 2 de spade este amânare, e ca și cum de vorbit putem să vorbim, dar de la vorbe până la fapte, Aici vorbim despre acest aspect. Nu te văd deschis să te compromiți cu adevărat. Oportunități multe pot fi din punct de vedere în a cunoaște persoane, da, sunt multe oportunități. Persoane cu care poți să faci ceva, să faci o relație, să construiești o relație serioasă sau să începi din start într-un mod serios, dar aici avem un refuz. Doiul de spade este nu mă simt pregătit să intru într-o relație serioasă. Pot să am, nu știu, opțiuni, pot să spun că îmi doresc, dar nu sunt pregătit încă. Da? Hai să vedem un sfat aici sau un alt mesaj. Nostalgie. Centrează-te pe acum și aici.
Acum, dacă în viața ta vor apărea destul de multe persoane din care chiar inclusiv ai putea să alegi, pentru că ești foarte sociabil în această perioadă și apare cineva aici care, într-adevăr, poate să-ți dea impresia. Pentru că dacă tu ești cel care ești deschis și ți apare cineva în calea ta cu această energie a Marelui Preot în care vorbește foarte mult de faptul că da, vrea să-și pune pirostrile, aici nu cred că este în totalitate pregătit. Nu e vorba că nu e sincer. Nu e în totalitate pregătită persoana asta. Și de-aia ți se spune să te centrezi pe ce îți transmite persoana asta. Pentru că aici în optul de bâtele înseamnă intuiție. Avem intuiție, mirosim, vedem că se ascunde după deget, într-un fel sau altul. De vorbit vorbește, dar faptele spun altceva la persoana asta și în același timp și la tine poate fi. Deci poate fi viceversa. Această situație să o vedem că vine din exteriorul tău către tine sau tu ești cel care până la urmă spui nu pot, nu sunt pregătit în momentul ăsta. Și aici vorbim despre acest aspect. Centrează-te pe acum și aici. Da, chiar dacă tu nu ești pregătit din punct de vedere emoțional să intri într-o relație serioasă, dacă trăiești centrat și îți dai voie, uite, ieși la o cafea cu persoana asta, vorbiți, dezbateți fiecare trecutul vostru, vă povestiți lucruri și așa mai departe, e posibil să se instaleze într-un fel sau altul sau să se formeze, să zicem, o bază cumva aici cu Marele Preot, un soi de compromis între voi și poate că vei lăsa garda jos un pic mai târziu. Deocamdată că nu te simți pregătit nicio problemă, dar deschide-te către a ieși cu această persoană ca să vă cunoașteți într-un fel sau altul, da? Foarte interesant. Ok, hai să vedem. Carieră, finanțe, job, proiecte, tot ce ține de partea financiară. Au ieșit două cărți. Wow! Steaua și Judecata. Pentru unii dintre voi sunteți foarte inspirați în această perioadă. Puneți în cuvinte lucruri care vor schimba. Vreau să zic, vor schimba mentalități aici. Nu știu ce proiect aveți, pentru că steaua înseamnă un proiect, un proiect care îi inspiră pe ceilalți să se deschidă, din punct de vedere mental, bineînțeles. Pentru alții dintre voi poate fi dacă așteptați un răspuns de undeva de la vreo firmă sau așa mai departe, vedem cum acest răspuns vine pozitiv, este pozitiv pentru tine. Pentru că steaua ne vorbește și despre echilibru, da? Și aici vorbim de finanțe, echilibru financiar. Hai să vedem ce mai iese. Nebunul, un nou început, aici ceva nou, încep unii dintre voi, începeți ceva nou, 9 de spade. Este vorba și despre asumare, atenție, cei care aveți un proiect nou, care are de văzut cu deschiderea mentalității unor persoane, are legătură cu vindecarea emoțională, poate este un proiect care are legătură cu spiritualitatea, cu internetul poate fi aici, da? Aveți un proiect pe internet, nu știu, uite, vă deschideți un canal de YouTube, TikTok-uri și alte chestii care are de văzut cu destuparea sau de... Dar trebuie să vă asumați, pentru că aici există un risc pe care trebuie să ți-l asumi. Ca și cum socoteala de acasă nu se potrivește cu aia din târg. Așteaptă-te și la momente de
impas în acest proiect, să zicem. Dar nu rămâne, adică e ca și cum dacă nu vezi rezultatele pe care tu ți le dorești, nu te duce în extrema anxietății, aoleu, nu merge, aoleu, da? Nu, încearcă să dă-ți voie. Proiectul tău este unul foarte bun, îmi vine să spun. Dar orice început este greoi la început, da? Aici avem această conotație. Indiferent cât de mult chef avem de a face anumite lucruri și știm că sunt pentru a face un bine universal mai multor persoane, aici este vorba despre nimic nu începe solid, să zicem așa, sau nimic nu de rezultate instantanee. Da. Dacă vorbim despre un job, vorbim despre am spus că vorbim despre un echilibru financiar, nu neapărat că vorbim despre un job, un echilibru financiar. Te vei pune pe picioare din punct de vedere financiar, dar aici, acum eu nu știu dacă unii dintre voi ați fost băgați într-o situație de asta de judecată. Te-ai judecat cu firma la care ai lucrat sau și aici vei primi verdictul, răspunsul într-un fel sau altul și ori vei câștiga, vei avea câștig de cauză aici și oscilezi între ușurare pentru că nebunul nu are niciun bagaj, te simți ușurat că în sfârșit s-a terminat, dar în același timp ai și o energie de vinovăție, e ca și cum, băi, parcă am păreri de rău, îmi pare rău că a trebuit să ajung până aici. Dar aici e vorba despre rezolvare pentru că steaua vine cu rezolvări, da, cu rezolvarea unei situații care poate avea legătură cu instanța sau cel puțin are legătură cu da, cu instanța, îmi vine să zic, nu simt altceva aici. Și îți rămâne un gust amar, probabil. Nu e că ar fi ceva grav, nu aș spune că e ceva grav. Nu. Bun, hai să vedem sănătatea pentru luna ianuarie, pentru pești. Doiul de monede. Doiul de monede ne poate spune în prima instanță că ești ok din punct de vedere al sănătății. Că mănânci echilibrat, că dormi ok, dormi nu neapărat la ore fixe, dar există un echilibru, da? Hai să vedem. Rege de monede. Ok, au mai sărit două cărți. Cavaler de monede și din nou doi de monede. Wow, foarte tare. Eu aș spune că ceea ce faci bine. Atât cavalerul de monede cât și regele de monede se referă la corp. Cum aici avem secțiunea sănătate, aici vorbim despre fac tot posibilul să îmi mențin nu neapărat sub control, dacă e nevoie, îmi mențin sub control impulsurile de a mânca în exces, de a, nu știu, ce-o fi când facem excese din punct de vedere al sănătății și vedem cum ești foarte hotărât să ai foarte mare grijă de tine. Nu văd probleme de sănătate, pentru că ești foarte echilibrat și ești foarte centrat să te ții în frâu în cazul în care ai scăpări de că îți place să mănânci și să bei. Ia uite, ăsta are aici
mâncare, e cam paradis omul, da. Ai de toate în abundență și tu trebuie să te ții în frâu, pentru că dacă te scapi, e posibil să îți dai peste cap sănătatea. Dar n-aș spune, aici vedem că se recuperează, indiferent că poate ai nevoie să slăbești. Pentru că de la rege de monede, care înseamnă mult, abundență, trecem, următoarea carte este cavalerul de monede, e mai mic. Dacă ai nevoie să pierzi niște kilograme, trebuie să te ții în frâu. Să mănânci echilibrat și să ai grijă să fie totul cumva ca la carte. Este foarte indicat să fii realist și să știi unde ai excese sau unde când îți pierzi echilibru, pentru că e posibil unii dintre voi să, nu știu, uite, de mâncat sănătos, dar de mișcat nu prea vă mișcați și atunci nu poți să slăbești repede. Aici vorba despre, ok, cântărește și vezi unde nu este echilibrat una cu alta, da? Foarte interesant. Hai să vedem la ce trebuie să fii atent în luna ianuarie. La ce trebuie să fii atent peștele în luna ianuarie? Turnul. Este și aici este nu avertizare, ci ți se atrage atenția. Trebuie să fii atent și vei fi înștiințat, îmi vine să spun. Vei fi dacă mi iese numai în spaniolă. Da, ți se va arăta cumva. Ceva vrea să se... Viața vrea ca tu să vezi ceva, pentru că turnul înseamnă iluminare, turnul înseamnă cade fisa, în sfârșit văd, nu știu, habar n-am, chestii de astea, da? Mă trezesc aici, e trezire turnul. Fii atent la... Fii atent ca să vezi semnalele. Pentru alții dintre voi poate fi, turnul poate însemna, de ce nu, o situație care nu se mai poate susține, pentru că nu are baze sănătoase. E pe cale să se dărâme, e pe cale aici să, dintr-o dată, să vină cumva, să-l numim dezastru, nu aș spune dezastru, pentru că turnul în sine nu înseamnă dezastru, depinde cu ce vine acest turn ca să putem să-l catalogăm ca dezastru. 6 de spade și temperanța. Foarte interesant, trebuie să fii foarte atent la ceva din trecutul tău care tot încearcă, care te tot afectează. Te afectează și tu amâni să te îndepărtezi de această zonă periculoasă, cumva. E ceva care îți poate face rău. Și aici se insistă și ți se spune, fii atent că îți face rău, fii atent că îți face rău și e de mult, nu-i de acum. Cel puțin 6 luni de zile ai de când tot vine așa fulgerul ăsta și tot îți deschide ochii și tot încearcă să te atenționeze și tu nimic și nimic. Este înspre vindecarea ta, este înspre echilibrul tău. Dacă tu reușești să observi și să accepti într-un fel sau altul, pentru că temperanța este și contribuția ta, da? Noi trebuie să contribuim. Când apare energia temperanța, vorbim despre o persoană care varsă un lichid dintr-o cupă într-alta. Și aici este vorba de faptul că noi trebuie să contribuim la ceea ce această situație implică. Nu se poate rezolva situația singură dacă nu avem implicarea noastră sau dacă nu există implicarea noastră. Și aici este această situație care nu se mai poate susține și care trebuie să dispară din viața ta, în care tu trebuie să te îndepărtezi.
Este pentru a-ți găsi în sfârșit liniștea, pacea, da? Către a te vindeca. Chiar dacă poate tu ai tot susținut această situație care nu se mai poate susține. Ai întârziat să te vindeci, îmi vine să spun. Din cauza că ai tot susținut și n-ai vrut să vezi acele semnale că îți face rău, că îți face rău. Din nou aici ți se spune, fii atent la ce din trecutul tău pe care ai evitat de care ai evitat să te îndepărtezi, pentru că vei avea un alt semnal în această lună. Și e ca și cum, eu nu știu de ce aici îmi vine să spun că va fi ultimul semnal definitiv, în care ori pentru că se insistă aici pe echilibru și pe vindecare și pe liniște. Liniște și pace, liniște și pace îmi vine în minte. Și ca și cum e ultima oară și gata, dispare. Nu pentru că, da, aici se cere implicarea ta, dar e posibil să fie și fără implicarea ta. E ca și cum dispare definitiv cineva din viața ta, obligându-te să te vindeci, obligându-te să ajungi la echilibru. Da, pentru că te-au tot anunțat, da? Viața te-a anunțat, ți-a tot zis, uite, tu, nu, și acum vine și dezastru, între ghilimele, se întâmplă ceva, o întâmplare și te provoacă să te vindeci, îți convine, nu-ți convine. Da? Deci aici despre asta simt că vor aceste cărți să ne vorbească. Interesant. Hai să vedem de ce lucru ar trebui să te bucuri mai mult în această lună. De ce lucru ar trebui să bucure peștii? Optul de cupe. Deci să nu uităm că se repetă optul de cupe la și în energia lunii aici, lângă împăratul ăsta. De ce lucru ar trebui să te bucuri mai mult? Optul de cupe e o carte a plecării, a insatisfacției, a părăsirii unui loc în care nu te mai simți împlinit. Pentru unii trebuie poate fi rutina, zona comodă, să zicem așa. Bucură-te mai mult, dar nu este despre a te bucura de zona de confort sau de rutină, nu. Mie vine să spun să te bucuri că nu te simți satisfăcut în momentul de față, pentru că doar așa vei lua atitudine și te vei îndrepta către împlinire sufletească, pentru că optul de cupe se duce către nouăle de cupe. Bucură-te că ești nesatisfăcut sau nu te simți ok în momentul de față al vieții tale, pentru că doar așa te ambiționezi să te duci către împlinirea sufletească. Asta simt că vrea să ne spună acest mesaj. Hai să vedem clarificări. 5 de monede. E groasă așa un pic la voi. 8 de monede. Da. Deci aici vedem exact ceea ce am spus. 8 de cupe, 5 de monede ne arată o stare deplorabilă în care nu mă simt, domne, deloc bine, nu mă simt singur, nu-mi place, nu-mi place, din punct de vedere emoțional mă simt la pământ cumva. Și 8 de monede este cartea ucenicului, celui care face, depune eforturi. De ca și cum sună absurd, știu. De ce ar trebui să te bucuri în această lună? Bucură-te că te simți atât de deplorabil și de nașpa pe dinăuntru, că asta te face să începi să depui eforturi. Că până acum ai stat așa, în zona asta, numește-o de confort, dacă vrei, în care erai, mama ta, dar totuși stăteai acolo, că era ceva.
Mm? Dar acum e ca și cum te vei ambiționa și vei începe să pui mâna să faci ceva. Da, interesant. Hai să vedem un mesaj final pentru voi de la cărțile Oracol sau, bineînțeles, un sfat. Vedem ce iese, da. Wow! Am mai văzut la voi, cred că era la voi acest mesaj. 7 de spade. 7 de spade e casa. Cartea, pardon, fugitivului. E cartea celui care nu-și asumă responsabilitățile. E cartea celui care nu joacă corect. 7 de spade este cartea trădătorului, este cartea mincinosului, furăciosului, a hoțului, mă rog, a furăciosului. Și mesajul spune așa: acțiunile tale sunt într-adevăr atât de altruiste pe cât crezi? Atenție! Mie ce-mi dă de gândit un pic aici, cu toate că eu n-ar trebui să stau să mă gândesc prea tare la ce văd decât să transmit mesaje. Singurul lucru care îmi dă de gândit aici este faptul că tu ai de-a face cu o persoană autoritară care te face să te simți mic. Și energia ta este una de mi se rupe, mi se îndoaie, cum se zice, da? Și aici nu știu dacă nu cumva este cartea interesului. Poate tu ai un interes pentru care accepti încă să stai lângă persoana asta și de-aia ai atitudinea asta de mi se rupe, eu am interesul meu, nu mă interesează restul. Pentru că vorbim despre altruism, da? Și poate că aici vorbim despre, ok, tu nu vrei să rupi relația cu persoana asta, de exemplu, pentru că ai un interes. Interesul pentru fiecare e diferit. Nu mă bag eu acum să dau exemple de interese. Da? Dar este singurul lucru care îmi dă de gândit. Da, nu mă bag să zic mai multe pentru că nu are sens. Pentru că aici avem o persoană care are o cizmă în mână și vrea să omoare un păianjen. Aici avem un păianjen. Și aici din capul ei ies așa gânduri și zice, probabil că se gândește, oare o fi bine să omor păianjenul ăsta dacă, poate te gândești, dacă mi-aduce ghinion, dacă rup relația cu omul ăsta, dacă într-o altă viață mă transform în păianjen, nu știu ce își spune persoana asta, că aici e vorba despre mintea noastră ne poate duce în eroare de foarte multe ori. Și noi credem că facem lucrurile corect, dar de fapt nu e foarte altruist fapta pe care o facem. Nu se pupă intenția noastră cu ceea ce ar trebui de fapt să facem. De-aia este o carte a falsității, de-aia este o carte a păcălelii, mă păcălesc singur aici, poate fi. Și implicit las o impresie, pentru că 7 de spade are o mască pe față întotdeauna. De-aia zic aici, e vorba despre altruism. Gândește-te dacă ceea ce tu ai aici de împărțit cu persoana asta, în fața căreia nu poți să ripostezi, că n-ai loc, vezi dacă este doar un interes pentru care rămâi lângă persoana sau este persoana asta în viața ta sau dacă într-adevăr nu cumva te păcălești singur în ceva anume în legătură cu persoana asta. Nu știu ce să zic mai mult de atât, cam asta e. Nu mai am altceva. Vă pup, vă iubesc, ne vedem data viitoare. Ciao!